Steven! Huh? Știam eu! Te umfli și strălcești din nou! Am încercat să te sun, dar am venit de îndată ce am văzut asta! Steven vă ajută! Steven vă ajută! Steven vă ajută! Ce se întâmplă? Eu uneori îmi difuzez subconștientul. Chiar nu e nimic grav. Bine, dar pot să-mi dau seama când ceva te deranjează. Steven vă ajută! Steven ajută! Steven ajută! Ajută! Steven! Steven ajută! Nu știu despre ce vorbești. Sunt bine, minunat de fapt. Haide, m-ai văzut când nu mă simțeam bine. Steven, dacă așa vrei tu să fii, te susținem 100%. Orice te face fericit. Dar dacă nu ești fericit, dacă ceva nu e în regulă? Totul e bine! În plus, nu vreau să vă îngrijorați. Dar suntem îngrijorați. Steven, știi că ne poți spune orice. Nu e așa ușor! Știți ce? Nu am nevoie de asta! Stai pe loc, frate! Steven, trebuie să încetezi să mai fugi. Te rog. Steven, ar trebui să te duci înapoi la spital. La spital? Când ai fost tu la spital? Nu l-ai spus? N-a fost atât de important, prieteni. Faceți prea mare tamtam pentru nimic. Dacă am făcut greșeli, sigur. Am dărâmat azi o casă, am rupt o nicovală. Dar ce adolescent n-o face? Am avut cu tata o mică ceartă, dar e practic o fază trecătoare. Dar ar fi ciudat dacă nu ne-am certat, nu? Și poate am avut un gând, două, nu prea drăguțe. Cum ar fi să o dau pe alb cu capul de un pilon. Dar nu e ca și cum aș fi mers până la capăt. De fapt, am zdrobit-o doar pe Jasper. Oh, cum? Tu glumești, nu? Oh, nicio grijă! Am reparat și asta! Pot să repar orice! Pot să continui să stric și să repar lucruri la nesfârșit și nu trebuie să știți sau să vă gândiți la nimic! Steven! Cât de aiurea e asta! C-am ascuns asta atâta timp! Habar nu aveți cât sunt de rău! Credeți că sunt așa bun și atât de matur și mereu știu ce e de făcut, dar nu e adevărat! Nu am învățat nimic din problemele mele. Nu m-au făcut decât mai rău. Voi mă credeți un fel de înger, dar nu mai sunt copilul acela. Sunt o minciună. Sunt o minciună. Sunt un monstru.